Astăzi vom pregăti hrana pentru peștișori, o pregătim în casă, și anume banalul ou, care este bogat în vitamine, în proteine și ne ajută să ne creștem peștișorii ceva mai repede decât dacă am cumpăra hrană din magazin. Hrana din magazin are o concentrație de proteine de 40-50% proteine, ori nouă ne trebuie ceva mult mai bogat proteic ca să crească puii de pește. Hai să vedem în timp ce vorbesc să și bat un pic ou. Așa. De ce este important să avem hrană bogată proteic? Pentru că dacă noi vrem să avem pui crescuți repede, trebuie să ținem cont de niște factori. În primul rând este factor genetic. Dacă ai să zicem, un mulibalon, va crește mult mai greu decât crește un sifo. Ca lungime, nu putem să-i comparăm. După aia e alimentația, foarte importantă. Cu cât hrana este mai bogată proteic, cu atât puii vor crește mai repede. Spațiul în care creștem, cu cât acvariul sau tancul de creștere este mai mare, cu atât puii vor înota mai mult și se vor dezvolta mai rapid. Așa. După aia temperatura. O temperatură de creștere, cu cât puii vor crește mai repede, la o temperatură de 26 de grade, 27 de grade decât la una de 21-22 de grade, să zicem, mult mai rapid. Eu prefer ceva între undeva la un 24-25 de grade maxim. De ce? Are un dezavantaj creșterea aceasta rapidă la temperatură mare. Puii sunt mai sensibili, mai fragili și mor mai repede în timp. Așa. Și după aia, schimburile repetate de apă. Cu cât schimbăm apa mai des, de 2, de 3, de 4 ori pe săptămână, și apa va fi mai ok, cu atât va fi mai bine pentru pui. Vor crește mai rapid. Bun, aceasta este o hrană pe care o voi da la puiet. O voi pune în apa de fiert. De ce o bat bine? Pentru că cu cât e mai bine bătută, cu atât va fi mai moale și mai ușor pentru puii mici să o mănânce. Dacă doriți, după 2 săptămâni, de exemplu, folosesc o variantă și adaug și spirulină în ea. Spirulina ce face? Practic, cumva încheagă oul, așa, și îl menține mai tare. Peștii mănâncă din el, dar nu se mai împrăște prin apa din acvariu. Plus că spirulina știm foarte bine că ajută și ea la creștere. Rezolvă problemele de malnutriție și așa mai departe, sănătate, etc. Bun. Nu aveți spirulină, puteți efectiv să puneți un pic de făină dacă vreți ca acest ou să nu se împrăștie efectiv. Acum oul e ok, o să-l punem în apa fiartă. Apa fierbe, așa că să punem un pic de atât, că restul facem cu spirulină. Asta e hrana pentru pui. Bun. Am și oprit focul în aceste condiții. Da, să vedem noi. Și cam asta ar fi. O lăsăm să se răcească și o dăm la pui. O băgăm, punem în toțită și o dăm la pui, efectiv. Cam așa arată rezultatul final. După ce am pus-o în sită, pur și simplu o luăm și o punem în castronel. Eu nu fac foarte multă mâncare pentru că le-am dat astăzi ou și nu le mai dau. Sunt hrăniți peștișorii. Așa. Dar am făcut-o pentru exemplificare. Și imediat o să facem și cu spirulină să vedem cum arată și în varianta în care spunem spirulină în ea. Avantajul e, în momentul în care punem spirulină, că un plic din ăsta de spirulină are 250 de grame. Așa. Și după cum se vede, 250 de grame și costă doar 20 ceva de lei. Iar dacă și e spirulină pură, nu
3%, 5%, 1,5%, 25%, eu știu, concentrație de spirulină. Pur și simplu este spirulină pură, 100% spirulină, pe care o băgăm în hrană și stabilim cât vrem să băgăm în ou, 3%, 5%, 10%, 70% și așa mai departe. Bun, și acum am pus într-un vacuum mult mai mic, pentru că nu folosesc tot ouul. Nu am de ce, asta voi face hrană pentru mâine. Dezavantajul acestei metode de a hrăni este următorul, că această hrană nu rezistă foarte mult. Eu o folosesc dintr-un ou de 2 zile, să zicem. Ce e în plus, arunc. Adică fac astăzi pentru mâine sau fac pentru azi și pentru mâine și nu țin mai mult de 2-3 zile ou desfăcut în frigider, pentru că nu este ok. În momentul în care am spart ou, 2 zile, maxim 3, puteți folosi această hrană pentru ei. Haideți să punem și spirulina peste acest ou, să o batem și să o punem să vedem ce este. Am pus spirulina, haideți să amestecăm bine până se face o pastă, să nu rămână cu goloaie. De ce nu dăm spirulina praf direct și o punem în ou? Pentru că în momentul în care este dat așa, nu se mai împrăște prin acvariu. Rămâne pe fundul acvariului cu oul și poate fi trasă dacă e prea multă cantitate. Pe când dacă dăm doar spirulină praf, aceasta vrem, nu vrem, se va împrăștea apa și apa se va înverzi. Așa. Am bătut bine ouul cu spirulina, le-am amestecat. Așa. Dacă vreți să păstrați hrana mai mult timp și să o aveți pentru o perioadă mai lungă de timp, ce puteți face? Puteți să o puneți la congelat, efectiv, în cantități mai mici și puteți să o dați și până la 10, 12, 14 zile liniștit, dacă e congelată. La frigider nu rezistă atât de mult timp, în câteva zile se strică, în 2-3 zile e gata, e pa. Dar dacă o băgați la congelator, puteți să o aveți până la 2 săptămâni, această hrană. Așa, haideți să vedem, să o și băgăm. Ia, să vedem. Cam asta este. Așa. Și pur și simplu fierbe, oprim focul. Bine, se poate lăsa mai mult la foc, l-am sudat câteva secunde, dar îl mai las în apa fiartă și atunci oricum se întărește. Și cam așa arată rezultatul final la ou cu spirulină. Punem aici, lăsăm un pic să se răcească, încă este aburit din el și băgăm la frigider ca să avem pentru mâine. Ia să vedem noi. Foarte bună spirulina și pentru sănătatea peștilor, pentru intoxicații, îi ajută foarte mult pentru creștere, așa că această combinație de ou cu spirulină, din punctul meu de vedere, a dat cele mai bune rezultate. Poate fi dată și la pui, să știți. Eu le-am dat și la cei de o zi. Așa, deși la cei de o zi am preferat varianta cealaltă. Dezavantajul la prima variantă este că se murdărește și apa și trebuie schimbată mai des. În varianta asta hrana rămâne și peștiul savurează din plin. Plus că rezultatele în timp sunt foarte bune. Dacă aveți întrebări, oricând doriți, nelămuriri, așa,
sau dacă nu înțelegi ceva din ce am făcut, o să scriu la descriere exact pas cu pas, deși cred că se vede destul de clar. O zi frumoasă tuturor!